colegii consilieri de la celelalte partide nu au înțeles importanța dezvoltării județului Constanța din punct de vedere administrativ, și mă refer la UAT-urile din județ, la primările din județul Constanța, au respins proiectele în ceea ce privește alocările către UAT-uri. Vorbim de drumurile județene, drumurile comunale și dezvoltarea UAT-urilor. Și mă refer aici de la creșe, grădiniță, dispensar, școală și așa mai departe. Această respingere de proiect vin în cascadă cu mai multe probleme. Se apropie anul școlar. Se pare că colegii de la PNL refuză dreptul la învățământ copiilor din județ, pentru că mare parte din acele alocări sunt către școli și grădinițe. Mă refer aici la reabilitare, dotare și așa mai departe. Mă așteptam la mai multă inițiativă, la mai multă responsabilitate din partea lor în ceea ce privește schimbările legislative. Și mă refer la noul cod administrativ. Se pare că ceilalți colegi din Consiliul Județean, exceptând pe cei de la PSD care au venit foarte bine pregătiți cu noile prevederi al codului administrativ, nu au înțeles, nu au citit sau nu vor să înțeleagă și să citească acest nou cod administrativ. Nu cred că există vreun județ din țară unde să se împartă atât de echidistant banii. În primul rând, acești bani nu îi împarte Țuțuianu. Nu există la Consiliul Județean un sac de bani și îi împarte cineva. Este o comisie formată din directorii, direcțiilor din Consiliul Județean, care analiză cu mare atenție aceste solicitări și alocă acești bani în funcție de solicitările primarilor. În ceea ce privește proiectul cu 350, acest proiect a căzut, a ajuns foarte bine la vot. Se pare că anumiți colegi nu doresc performanță în județul Constanța, nu doresc dezvoltarea culturii, nu doresc dezvoltarea sportului. Am făcut sport, știu ce înseamnă. La Comisia de Specialitate, Buget Finanțe, la Tineret Sport, Juridică, nu am proiectele acestea. Cum pot vota la 2 milioane jumate pe ce? Nu mai am văzut documente. Au fost validate de comisia care dumneavoastră. Este o formalitate de atât de primul. De ce ne-am parvenit atunci documentația asta? Cum pot vota eu, dacă la comisie am avut decât titlul acestui proiect? Nu am avut nicio hârtie. Nicio hârtie. Titlul și atât. Nici o fel de document. Conform unei adrese, ieri am primit acest material. În momentul în care l-am primit, am solicitat la documente, le-am prezentat domnului președinte și am spus să le punem pe site. Este foarte adevărat că au fost foarte târziu aduse. Nu i-am putut să explic de ce. Dar știu că a fost o muncă enormă a colegilor mei din comisiile de selectare și de contestație ca să ajungă la acest moment. Din punctul meu de vedere, această hotărâre, în spatele hotărârii, și am solicitat și eu și domnul președinte, să fie depus și procesul la rândul final al comisiei, ca să fie în derulare toate caracterizate și detaliate toate proiectele care au solicitat funcție de finanțare și punctajul fiecăruia, considerând că toate aceste documente sunt de interes public și trebuie să stau în spatele hotărârii. Este foarte adevărat că proiectul în sine, proiectul de, care a fost depus, care conține date de multe ori confidențiale ale cluburilor care l-au depus, sunt în arhiva comisiei care a analizat aceste proiecte. Dacă doriți să vedeți proiectul în sine, cum arată, cum este justificat bugetul, ce se face cu banii respectivi, care sunt lucrurile eligibile, care nu sunt eligibile, în ce costă, cei 10% contribuția, deci toate aceste detalii tehnice, evident le puteți vedea și în acest moment, și peste o oră, și peste o zi, oricând ele pot fi la suta. Pe 350 nu au trecut cu amendamentele respective, dar vreau să văd dacă la amendamentele respective toate lucrurile vor fi în regulă, pentru că, după cum știți, așa este în România,
orice comisie își desfășoară activitatea, după care urmează contestațiile. De asta s-a întârziat foarte mult și de asta am ajuns în acest impas, pentru că sunt contestații. Asta este. Avem perioade și legislația ne permite la contestații. Ce nu au înțeles colegii? Aceste sume nu se vor deconta decât din momentul semnării contractelor. Nu se decontează dinainte. De exemplu, a intrat un contract în vigoare cu data de 25 de mâine. Nu se decontează sume de pe 24 sau de pe 23 din momentul semnării contractului, ce cheltuială au făcut din momentul respectiv. Bineînțeles, cu o analiză foarte atentă a celor de la DGF și de la Direcția Judiciară. Prioritar pentru mine, v-am spus, este sănătatea și drumurile județene. Am spus-o de la început, anul ăsta este prioritar, anul acesta prioritate va fi sănătatea, deoarece avem investiții cele mai mari în sănătate. Și cele mai mari cheltuieli se vor duce pe sănătate, pe spitale, pe centru multifuncțional de la Năvodari și așa mai departe, aparatură. Nu eu am alocat acești bani. Există o comisie în funcție de cerințele dumnealor. Din ce am înțeles, este vorba de alocări la drumurile comunale. Din ce am fost informat de colegi, la drumurile comunale, colegii primari de la alte parte au făcut o mică confuzie. Drumul comunal înseamnă drumul dintre localități. Acei bani sunt alocați de la București din buget pentru drumuri comunale și drumuri județene. Drumul comunal reprezintă distanța dintr-o, nu străzile din localitate. Străzile din localitate sunt cu totul altceva. Dumnealor au depus pe străzi din comună. Nu intră în acel capitol bugetar. Acei sunt bani pentru drum comunal, dintr-o comună într-alta. De ce nu au fost bani alocați? Nu poți face un drum comunal cu 100.000 de lei. Ar însemna să faci 10 metri de asfalt și pe urmă să nu mai faci nimic. S-a alocat un drum complet, 2 km, 3 km și așa mai departe. În funcție de ceea ce au cerut primarii, în funcție de ceea ce a hotărât Comisia de Alocări. Le cer colegilor PNL mai multă responsabilitate, să citească legislația. Nu poți veni în plenul CJ-ului doar să punctezi politic. V-am spus de la începutul mandatului, chit că risc să pierd politic, voi pune interesul cetățeanului în fața interesului politic. Sănătatea locuitorului Constanța în fața interesului politic. Dezvoltarea județului în fața interesului politic.